Păi de nu era prins, dar da, da, păi un copil care e săracul peste ea. Da, pe comunită la Cristorat, da, pe comunită. Te-ai dus în capătul celălalt. Nu o să vii lângă mine, Val. Nu, Lângă cine n-ai fost aproape de mult timp. Și el la ce cântă? Eu știu că tu cânti la urmă, dar el... S-a inventat rolurile, eu nu mai... Zău? Mai e dubiu azi. Și Dan cântă din gură, nu? La microfon. Gata? Dan la microfon? Mă oprească pe aia. Ce tare goma! Dar nițelul să lăsa de aici, nimeni așa trebuie să vedeți, îți de părul ăsta, nu să-și îl vedeți. Dacă nu... Așa, cum eu iasă și de comă. Descurat copilul pe masă, la sus. Nu-i prins până intrare. Micu, dă-l mai încet de acolo. Dane. Mă duc pe hol și se închide tăi. Asta se o cânt la socru tu. Ai găsit de la ori. Lasă, tu cânti la microfon și Silviu la... Ce cântați, domnul? O inimă de cigancă. N-am cablu. Hai să stăm cum cântă artiști și mă îndrumână. Iar aici, băgat. Nu-i bine. De negru. Aia neagră de tot. Păi nu cânt la microfon. Silviu din Orga, tu la microfon. Haide, Micu. Începe de la început ca să prindă și Dan ritmul. 2, 2 și 2. Dă mai ce? Dă ce voi. Atâta textul, restul mic. Asta este. Asta este. Bine că recunosc. Asta nici nu merge bine, știi? Cum nu merge bine? Nu încearcă tu picolul. Asta ce mai ușor. Nu merge bine. Cum nu? Nu merge, nu are notele acordate. Eu aveam orga acasă, tot cât asta de mare, dar era mai performant un pic, știi? Să vă dați. Ia uite negativul. Ia, hai. Încearcă pe mână, nu cu două. Hai, Micu, începe și tu. Încearcă tot timpul pe mână, știi?
nu mor. Hai, Micu, începe și tu la orgă să cânti. Și-am venit la tine și să Sunteți patru fumători, n-am ridicat tot student. auzi ce se mai. Păi, dar la mine e o grămadă și mea. Puteți mă să te spune ca Hai, cu dă-te mai ceva. Trebuie să dai și ochelarii lui Ales. Ochelarii alea ca guța. Sunt mică și negruță. Nu prea. O cheamă Bine aici? Rău și convenit. Păi dar nu trebuie să vezi ca să cânti. Asta e foarte mică. Da, ia să vedem altul. Uite. Vezi? E micuță. Așa melodia. Dar nu, te scrie. Mai vezi să te la ora asta. Bă, dar nu mi-a spus negativ, mă. Ăla spune negativ, ăla. Trebuie să probezi mai mult, știi? Dar să vezi unde îți merge linia, știi? Nu, da, ne. Nu trebuie să te poți. Nu merge să o ia. Mă arată odată. Ceva o am o? Da, știi ce? Ia, rămâi. Trebuia să vă învățați până acum, nu? Acum vă învățați. Acum așa, exact. Dar ce cu tine să înainte și ea a cântat-o, o cântat-o bine. Nu știu. Toată lumea plătează, știi că știu eu, că am învățat vreo 3 avem, le-am uitat acum toate, știi, dar era, chiar, titlul nu acolo era. Da, da. După timp îl am încă simțul, știi, să urc, să cobor, scrii la notă, După ce știi? ești acolo, te și-am băut și ăla. Cine am eu? Ăla lui Valentin. Da, mi-am băut, da. Dar la cui e? Urcă sus, Al Valentin, sus acum, hai scoate. Nu, La cum Încă e? o dată. Îți vine așa. Da? La un noroc că nu am găsit-o, să-l torceam. Silviu, Micu, Da, am găsit-o și asta acolo. Micu, Silviu, Dacă Silviu, ia închide acum video. Era Gibiu, fac așa pe păr. nu mai știu. Era Gibiu acolo.